dimineața din aeroport. Sau bună ziua deja, că de dimineață n-am făcut mare lucru, am mers, am băut o cafea pe plajă și am venit la aeroport. Ne-am luat câte un sandwich și Andrei și-a luat o supă, dar încă nu i-a venit și s-a dus să mai vadă ce mai e pe aici. Mergem către Da Nang astăzi. După 2 ore de întârziere masivă, zburăm spre Da Nang. Astăzi este ziua reunificării în Vietnam și stewardesele sunt îmbrăcate diferit. O să vă arătăm dacă mai trec pe aici, că acum cred că se pregătesc de decolare. Acolo. Toată lumea este cu steculețe, cu tot felul de tâmpenii. E ca un fel de 1 decembrie la noi, dar la nivel comunist. Însă e o zi importantă pentru că acum 50 de ani și-au obținut independență. Unificare. Independență. Unificare, da. S-a unit nordul a câștigat practic sudul. Curva nord cu curva sud. Au înfrânt americanii. I-au nimicit pe americani, cei din nord, și comunismul a învins. Până în ziua de astăzi. În ziua de astăzi e tot comunism. Și din ce am văzut pe Instagram, astăzi o să fie o grămadă de parade și o grămadă de lideri politici din Asia în Ho Chi Minh, în oraș. Noi nu am mers în oraș acum, în această excursie, pentru că era foarte, foarte aglomerat și nu erau foarte multe chestii de vizitat, dar probabil dacă am fi știut că e evenimentul ăsta, poate am fi mers o noapte sau 2, dar data viitoare. Așa sunt îmbrăcate stewardesele cu tricou cu steag și n-au bere rece. Da. Grea viața în vacanță, așa-i? Da Nang. Un oraș foarte dezvoltat. Apusul am cam ratat, că am avut întârziere super mare cu avionul. Again. În spate, filmează. Că se vede, dar e cam murdar geamul ăsta la mașină. Ia, ca se vede mai bine aici. Se spar geamul. Nu spar. Din păcate, în orașul ăsta nu cred că o să luăm scooter. Tocmai ce am aflat că trebuie ceva permis internațional pentru a conduce scooter aici. Bine, în toată țara, dar aici se și dau amenzi. Și nici nu prea avem nevoie, siguranță. Având în vedere că e cel mai mare, al treilea cel mai mare oraș, cam periculos, văd că sunt foarte multe sensuri. Problema e că noi nu ne putem ascunde pentru că nu semănăm cu vietnamezii, deci o să ne caute poliția special să le dăm mită și n-are rost. Așa că stăm lejer, super tren de relaxați. Uite ce și-o pus pe Ce? nebunie. Acesta este hotelul nostru cu verde. Abia aștept să văd care e șmecheria cu el. Review-uri ziceau că e cel mai bun din oraș. Deci se construiește lângă el. rămâne de văzut. Cred că nu o să mai fie cel mai bun din oraș, dar problema e. Partea bună e că e chiar pe plajă, deci chiar aici în fața cel mai populare zone din orășel. Și asta, cât ești? Ziceai că n-ai magazin, nu ești. Bună seara! Am ajuns la hotelul cel mai faimos din Da Nang. Aici avem baia. Aici, cred că e dușul. Yep. Avem view la duș? Să vedem. N-avem view.
chiuveta. Avem o cadă foarte faină dintre asta așa de poze. Așa. Aici avem o ușă secretă. Acesta este patul. Hotelul. Aici avem un birouaș, o canapea. Aici se vede un pic din apus, dar cum sunt plantele astea foarte multe, nu știu cât reușiți să vedeți. Așa. Iar aici avem City View. Not bad. Îmi place foarte mult. Andrei, ce părere ai? Da, am filmat baia deja și avem o cadă foarte faină. Frumos, vreau să văd cât de complicat. Avem fructe, un mango și struguri. Și ce vrei să vezi? Hai să urcăm sus dacă vrei. Ne luăm un costum de baie? Da. Let's go! Ne vedem de la etajul 28 de la piscină. Ia uite cum merge. Și ăla mersul de îmbuflat, de... Unde-s pepenii? Unde-s pepenii? Coana Lenuța. La hotelul din acest oraș Coana Lenuța, v-am zis. mâncăm niște brânză telemea. Nu mâncăm telemea, mâncăm pizza, poate. Am ajuns la etajul 28, la piscină. Deci, aici jos e plaja. Undeva acolo, cred că e Dragon Bridge. Aici o clădire pe care e afișat steagul național. Nu e o clădire, e o roată și e afișat steagul național. Și asta e nou. Deci, Andrei a făcut o rezervare la un restaurant numit Golden Meat și avem aici o plită pe care o să ne gătească Vita. Aici ne-au adus ceva chestii pe care Andrei deja le probează, că el n-are răbdare. Ne-au adus sălățică, apă și ce Vita ai luat? Wagyu! Wagyu Am Experience. luat jumătate de kil de Wagyu. Și și-a luat și tartar. Tot Wagyu. Ce fum iese pe aici? Ne-a adus șorțulețe și a venit și vinul. Știu că nu se bea vin alb cu vită, dar Nu merge vinul roșu pentru mine azi. Și asta că e roze. Mamă, ce dulce îi. Sigur, și eu. Vrei de asta roșu? Da, dă-se gust. Platou e foarte sec. Cred că a venit și Vita. Asta e Vita, Wagyu. Andrei e super entuziasmat, nu mai are răbdare deloc. Asta e răbdare, da. Eu nu știu. Treaba trebuie făcută, tată. I-a venit și tartarul lui Andrei. Andrei, în culmea fericirii aici. Mie mi intră fumul în ochi. Ce plâng! Ready. Mai luat Andrei ceva minune, nu știu ce. Niște orez. Niște orez cu fructe de mare, zice el, dar nu știu. Și ceva alge am văzut eu. Am mâncat mai el.
A făcut o inimioară, doamna. Așa e brânza. Așteptăm să se topească. I-a pus melodia lui. Numai că n-are bere acum. Fac un video cum arată aici. E foarte aglomerat orașul ăsta, efectiv. Uite cum trecem strada, ne calcă mașina. Și multe luminițe. Deci, ne-am oprit la o patiserie aici, un bakery, care are tematică franceză și are o grămadă de prăjituri. Și eu am ales asta cu fistic, șou cu fistic, o prăjitură cu passion fruit și Andrei și-a luat un chocolate. Și împreună ne-am luat și un New York roll cu căpșune. I'm happy! Mi se pare că mi-e mult aspectul de ele. Asta cu fructic a fost ok și ăsta cu mango. Cu passion fruit, dar ăla cu ciocolată are gust a margarină și la ăsta e foarte lichidă crema. Arată bine, dar cam atât. Semafor. Aur general, dar... Bate o lumină. Scutele, numai la ăsta de pește. A, da. În parcare. Claxoane peste claxoane. Cum am zis, au făcut 50 de ani de la reunificarea Nordului cu Sudul și peste tot se sărbătorește. Am intrat într-un market și cam așa arată rafturile. Super la plic. Ce? Stai că... Sucuri dintre astea în festii. Căliuț de mare. The next day. De aici, din camera prezidențială, vă salutăm cu respect și compasiune. Astăzi este o nouă zi, prima zi în Da Nang. Uitați cu ce viu ne-am trezit. Ționule! Aici sunt ceva scaune, cred că scaune muzicale, nu știu ce e aici. Astăzi vom merge către un munte, unde este un loc unde se fac o groază de poze acolo, Bana Hills, unde sunt mâinile alea, dacă ați văzut voi, dar o să vedeți oricum, Rosana sigur își pune o poză de acolo. Și începe micul dejun, am înțeles că este un mic dejun regesc, să vedem. Eu plin de mâncare, că am mâncat aseară o grămadă, dar să vedem ce mai intră, o cafeluță măcar. Și revenim de pe drum, o să luăm un taxi, că aparent în orașul ăsta e îngrozitor de aglomerat și n-am mai la scooter, că nu e nicio plăcere să-l conduci. Așa că vom umbla cu Grab. Revenim cu detalii. Vă prezentăm cum arată un mic dejun la Luxury, aici salata. Aparent au sushi. Asta a fost. Aici sunt... Ce dracu sunt astea? Câte mizerii, câte nebunii, câte salaturi, câte supe. Aici waffles, bao, căpăcior, ouă. Aici un pic de patiserie, stai că trebuie. Aici un pic de patiserie. Aici cârnăciori, mititei. Dar ce trebuie? Arată bine. Trebuie să vă recunosc că arată foarte bine. Să vedem ce o să iasă. Aici fructoza. Fructoză, tare. Rosana s-a dus direct la brânză, nebuna. Da. Incredibil. Ne-au condus cu umbrela de la ușă până la mașină. Vedeți
Cam la nivelul ăsta suntem. Și vorbești cu băiatul. Eu nu mă joc. Nu mă joc deloc. Și acum facem stânga pe interzis. Îți, Johnule, ce bine e să fii șmecher. Probabil observați o mică diferență în bărbița mea. O mică modificare de look de ultimul moment. Și eu mi-am modificat părul astăzi, să vedem cât rezistă. Un pic de aroganță. Costa Manfi, Portofino, Nu, că au fost în Puo. Portobello. Și asta. Frumoasă zona de ce mă drept. Încă sunt cu stegulețele astea de la bonificarea vieții. Roxana, ce părere aveți despre ziua de astăzi? O părere foarte bună. Ce părere să avem? Mergem la Bana Hills, o să mergem la mânuțe, la podul lui Dumnezeu se cheamă, sau nu? Golden Bridge. Dumnezeu, mamilor. Și o să ne dăm în tribombe. Ce tribombe, mă? Sunt tribombe. Cu Gigi pe cale pe fundal. Ne uităm la această statuie. La cable car-ul de la Bana Hills. Aici scrie Sun World. Ăștia sunt ceva dezvoltatori foarte mari care au construit și ăla din Phuoc și cable car-ul ăsta de aici. Am plătit bilete, 950 de de Vietnamese Dong pe ele. Adică vreo 30 de euro de persoană. Și este păstrăv aici. Este păstrăv portocaliu cu negru, portocaliu cu alb. Văd unul galben pe acolo așa. Unul negru, uite-l. Mult păstrăv. Grădina e frumoasă. Tavanul e frumos. Interesant. Artificial totul, bineînțeles. Dar interesant, așa e, Andrei? Ce? Că e artificial totul făcut, dar e interesant în același timp. Păi așa fain. Așa arată îmbarcarea cu localnici care se tot bagă în față. N-au răbdare. I have to take photo. Big camera. 1, 2, 3, smile. Paano kami lumo? Parang mga momo. Oh my God. Meron na ba akong solo sa'yo? I'll take one because I might forget. Uite cascada acolo se vede. Oh, tapos pagbalik wala na yun. Sunt 3 gondole în partea cealaltă. 3? Văd bine, nu? 3 în pula mea. A ta? Sau lui, cum îl cheamă? Adi. Adi, da. Și încă unul în partea asta la altă. Efectiv, e ireal câte cable car-uri sunt construite în paralel, cum o zis Andrei, că la noi nu sunt stare să facă unul pentru o pârtie. Și aici sunt 5. Și în stânga. Da, 5 de toate. Anul 1948 a fost deschis primul tronson din stațiunea Bana Hills. Mai târziu, Nu băgați în seamă, vorbește aiurea. Au atras investitori privați și după cum puteți vedea au fost investiți bani chinezești împreună cu bani vietnamezi, s-au amestecat și s-au făcut această extorsiune pe care o puteți vedea aici. Vorbește aiurea. În zilele de astăzi puteți admira rezultatul final al acestui turism foarte bine dezvoltat. Încearcă să facă practic din Căcat Beach, mă scuzați, beach. Revenim O să ajungem la ce altitudine? O să ajungem la o atitudine foarte bună în acest stil. 1487 de metri. Vorbeam despre atitudine, nu despre altitudine, Ah, doamnă. scuzați. Și
și se mai numește Raiul pe Pământ, locul acesta? Ce mama dracului este în spatele meu, vă întrebați? Este o carieră de sulf explodată în anul 1989, închisă în anul 2000. După cum puteți vedea, este similară cu cariera din Călioani, dar această carieră este o carieră mai puternic dezvoltată. When we reach to the top, Confirmează-mă pe mine să zic și eu ceva the weather serios. more comfortable. L-am întrebat pe ChatGPT despre cable car-ul ăsta și zice că are 1487 de metri altitudine deasupra mării și că în 1919 coloniștii francezi au fondat o stațiune montană ca să scape de căldura de la mare din Da Nang. Și sus putem întâlni podul de aur sau Golden Bridge, satul francez French Village Tăceți în pula mea! It's okay. The key și rock comes grădinile, ceva grădini florale, plus Because parcul the- tematic Fantasy It's not, Park. The ink is so light. Așa, so și they cablul cannot- are o lungime de 5801 metri. Cam atât. Am preluat legătura. Da, practic erau leșinați de căldură și au decis să facă un alt oraș în munți. O decizie bună, aș spune eu, având în vedere că era leșinată de căldură. Să vedem ce va fi. Să vedem dacă noi leșinăm de căldură sau nu. Revenim de sus. Mult, este mult. E forța trântă de aici, chițui până jos, din nu te vezi. Ia uite, ia și hău. Tu ești direct în Sahelve. And then have dinner. I'm thinking about O it. similaritate Because I acestui That tomorrow it will not telescaun este că you know. seamănă cu telescaunul domnului Boncheș. Tomorrow we go for the show. Nu-i telescaunul ăsta. And Diferența este că acesta nu este telescaun și acesta nu este închis. so if the massage today, it will be before dinner, Mă înțelegi? before buffet. Like, Și so acum, if după you want 5 to try zile în another Vietnam, vă pot I spune că recommend domnișoara you asta de lângă don't mine e miss prima the domnișoară cruise, sau prima the ființă Dragon umană Bridge din această țară to care watch the vorbește show, engleză. because it's only Vă întrebați de ce? my Păi de ce, dynasty. domnule? Că And it's a au lot of turism. African Păi au to turiști my chinezi. weekend. N-am văzut europeni mai If pe you nicăieri. come on the weekday, you cannot. Sunt So you have focusați a pe chance China. here. Și asta e bine, sau pe Coreea. Tomorrow, Friday. E ok. On Saturday, what time? Nice. Cool. Yeah. Ajungem sus. Aici sunt mânuțele. Asta cred că e prima oprire, nu? Nu, e stop cu totul. Nu, la mânuțe. Ah. Una în cavaiu. Ce puiu e aici? Ajungem la satul francez. Ne-am mai urcat într-o gondolă, acolo jos se construiește iarăși. Không, nếu mà gọi là gia đình mà trẻ con đi thì chỉ đi Arată drăguț. Da, e foarte, foarte aglomerat. không chạy nhảy nhiều chứ đây đông như kiến này đâu quên Ceva rău. độc chừng Castel, nghìn người aici alt castel, săn alt castel. În partea aia acolo sunt mânuțele. Sperăm să nu se lasă ceața pe când întoarcem la mânuțe. No, bun, am ajuns în ceva piață, Elips Plaza, se cheamă. Aici e o poartă de aur. Aici statui, gardviu. E drăguț. E foarte multă lume. Hai să vedem peisajul. Putem să-l vedem de aici. Andrei e foarte nervos. Și eu, că se împing toți. Efectiv, unul mi-a împins din ghiozdana așa de zici că voia să mă dea jos de pe scara rulantă. E frumos tavanul aici, în galeria asta. No climb. N-ai voie să te urci. Aici e topoganul ăla pe care o să ne dăm mai îndată. A, ba nu, e un trenuleț.
poză la tren. La ce treci, mă, la Nu știu, mă că stăm în două. Ăștia lipseau de aici. لا تعالي هني. Hai de capul meu. Locul e fain, dar apucat de oameni. Jur. Trebuie să ne luăm distanță de ăștia. Deci, aici e o rochie dintre asta și poți să mergi în spate pe niște scări să-ți faci poză. Și am zis la Andrei că să mor eu de nu mă urc și eu. Și Andrei a zis că nu, că să mor eu de nu mă urc eu. Și acum o să se urce Andrei. Cred că mai e cineva în fața lui. Și că să devii un rose fairy tale și că are... rochia asta e făcută din 19.999 de flori. Vine Andrei. Hai să-l vedem cum urcă. Să-l vedem. Haide, Andrei. Ia uite pe prințe. Mai sus. Mai? Așa. Gata. Stai și așa. Un pic la casino în Vatra Dornei. Am ajuns și pe urmă. Adonis, nebunule! Aici e vrăjitorul din os și acum plecăm din stația trenulețului pe care l-am văzut noi mai devreme de sus. Să vedem cum se vede. Aici e castelul. Rời ga Hang Rồng và chỉ mất chưa đầy 2 phút để đến ga Yến Thời. Trở về vương quốc mặt trời. Ra đây cả đôi chưa? Lan Pháp, tháp từ mặt trời, quảng trường hội chợ. Trong nhà có chiếc đối diện lại rồi. Coi chừng nó lọt cái điện thoại ra ngoài. lọt được ra. Chị tới đó rồi đó hả? Căpreș Village. Joculețe dintre astea. Bine, arhitectura poate. Clădirile astea mai vechi, așa. Dar jucăriile astea... Uite, trebuie să spargi baloane. Au și aici, bă! Ce au? Ăsta! Mamă, dar chiar și Starbucks lângă. Andrei are o idee să bem o bere, că avem 4 beri gratis. Ce râzi? Ha? Ți-o zis stop? Da, n-ai auzit? Nu. Ce e aia? Vine ceața? Nu. Totul. Și frigul. Sorry. Acolo e o pagodă. O pagodă. Clădirile alea, vezi așa cum... Pagoda? Da. Asta pare că arată altceva. Sorry. Arată interesant aici, așa. Cu fumul ăsta care iese din lângă pietre. Templu sus. Arată mai autentic decât jos. Andrei prinde ceva pasăre de cioc. Extraterestri budiști. Am ajuns sus, în pagodă.
E mama hoșile este de ăsta. Haide, bateți clopotul astăzi. Păi... Haideți, domnule, cât mai stă după dumneavoastră? Asta e întregul complex și Andrei străbăciosul. Aici un templu. Mult aur, dar frumos și miroase a tămâie. Poarta raiului. Te-ai dus în rai? Ha? Cămerii. Da să pun și eu un pomealnic. Un acadist? Un pomealnic. Bine sau rău? E bine, dar... Problema e că nu o să mai vedem podul ăla cu mânuțele pentru care am venit. Poate se ridică cealaltă, mergem la parcul de aventură, prieteni. Avem o bere. Auzi că Roxana vrea să bea o bere și nu e bun. Sete. Vreau o bere nebună. Vreau bere. Bere, vreau bere, bere, bere. Vreau viză! Vreau viză de America, a făcut-vă Hristosul mamii voastre. Ce zenii totuși. Mariana! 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 Câte metri până la bere? Bă, tot vrei bere în continuu, mă, nu oprește-te, mă, Roxana, tot vrei bere. Mergem. Hai, bețaș! Bine, nu mă ține asta. Uite ce scrie acolo? Ce scrie acolo? Bere, băi, nebună. Unde e ăla de bere? Pentru asta am stat la coadă. Îmi plânge sufletul. Plânge sufletul, Andrei. Ăla s-a băgat și el, vezi? That's a big no, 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 no. No, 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 no. Le-au stricat dansul la domnișoarele astea. Aici sunt niște străduțe cu stegulețe dintre astea. Drăguț. Nu e așa aglomerat, nu țipă nimeni. La mânuțe trebuia să mergem când am ajuns, că acum s-o lăsat ceața și nu cred că o să mai fie drăguț. Dar asta este. Vom vedea. Mai stăm vreo oră pe aici, poate, și se mai lasă ceața înapoi. O să mergem să ne dăm acolo. Să ne dăm pe roller coaster. Alpine coaster se cheamă. Și ăla e parcul Fantasia. Cred că începe să se ridice ceața. Poate suntem norocoși și mergem la mânuțe pe... când e senin. Andrei poate să zică că nu recomandă acest loc. În niciun caz.
A fost mai frumos în Phuoc acolo. Nu erau cozi așa, era mai puțină lume. Sute de mii de oameni. Aici cred e efectiv coadă după coadă după coadă. Din că. păcate. Nimic fain, totul e super În comercial, afară de totul. peisaj, nimic. Nu recomandăm. Ne pare rău. Am cheltuit 100 de euro aproximativ cu tot cu transport pentru asta. Hai, sunt mure. Mergem la mânuțe, deși e ceață. Mamă, ce tare de asta! Mấy mình như em nhỉ? Bắt đầu xuyên thủng bay gọi là Ce creepy! Sapa rồi đấy. Nhưng mà như thế này xuống cầu Cổng Vàng nó cầu Vàng nó có cái xấu cầu. Cam așa arată Golden Bridge. Mâinuțele. Asta e una din chestiile alea, realitate versus Instagram. Pe Instagram vedeți. Cu o rochie fluturând pe pod. Da, și aici uitați ce Și aici câteva mii de oameni numai pe podul ăsta. Vă flutură briza. Mergem înapoi în jos. Ne-am cam săturat de aglomerație. Aici sunt mânuțele. Andrei s-a dus în față. Cam așa e realitatea pozelor de pe Instagram. Eu dat cu viteză la vale. În sfârșit liniște. Da. Dar chiar mă gândeam că mi se face somn așa de la ce agitație a fost până acum. Cât hău. Một lối đi nhìn còn đỡ ghê hơn là nhìn nó ra đằng trước này. Cum ar fi să se blocheze aici gondola? Andrei cu frica lui de înălțime. Stau capul jos aici. E o frică fake, că nu prea se mai manifestă. Se dă roller coastere, a mers cu tiroliana. A cam depășit frica asta.